Ți-am scris să ne vedem totuși în seara aia. Și nu pentru că dădusem o groază de bani pe bilete, dar credeam că sunt îndreptățită să știu care anume e ultima noastră noapte împreună, nu să fiu înștiințată că aceasta tocmai se petrecuse ca și cum eu nici n-aș fi fost de față. Dar asta poate și din cauza cântecelor de la radio, unde mereu se găsește cântul amărât care să mai ceară just one more night sau day sau time sau mai modest kiss. Încercăm un tertip, poate jalnic, să mai fiu în preajma ta odată, cu riscul oricărei implicări din partea tristeții numai decât invocate de tine. Mi se părea nedrept să decizi tu, doar tu, care a fost ultima noastră noapte, ceea ce m-a dus cu gândul la faptul că poate știai deja, poate te pregătisești, ca pentru tine weekendul care pentru mine trebuia să fie un argument în plus pentru bucuria de a fi împreună, să se desfășoare dimpotrivă, ca o demonstrație a zădărniciei. Dar tu ai zis că nu știai dinainte. Plecarea ta aparent definitivă nu fusese premeditată, ceea ce m-a făcut să mă gândesc că trebuie să fi zis eu ceva în seara aia. Și de altfel câte nu zisesem. Zisesem destule. Îți vorbisem inclusiv despre dorința prostească de a trăi și de a aduce viață. Dar oare ce-am tulburat cu adevărat? Poate ai avut un déjà vu? Am pus corect accentele. Mi-am zis, temându-mă că mi-am jucat imprudent șansele. Mercur retrograd, remember? Deși nu făcusem decât să mă alint în postura mea de femeie năsăbuită, eventual să te provoc să-mi vorbești ceva mai mult. Doar nu o să-mi reproșez flagrantul delict de curiozitate. Să văd cum stai, să aflu care sunt dorințele tale pe un mai departe altfel vag. Nu era nimic condamnabil sau nelegitim în întrebările mele. Mă bucuram că aveam discuția. Înțelegeam sau încercam să te înțeleg. Ești o ființă îndeajuns de inedit, I give you that. Dar ți era limpede, sper că nu mă așteptam să mă urmez niciunde. Nu căutam devotament, privilegii și sacrificiu. Nu mă amăgeam că îmi datorai tot ce-mi lipsea, că nu erai capătul unui lung șir sau cel pe care îl așteptam dintotdeauna. Nu pretindeam să fii tu cel care dă sens vieții mele, să te substitui lumii, etc., etc., nimic din toate astea. Nu aveam nevoie de tine în acel fel. Nici măcar nu mă simțeam neglijată. Tocmai pentru că nu mi-arătase și până atunci că aș putea fi neglijabilă.